Ca să reglez intensitatea culorilor, intensitatea contrastului, în realitate cum arată. Sunt unii nori cam... nu poți să-i privești. Hai să calculez cu între realitate și ăsta. Da, asta e realitate. Ia. Da, împarte. Antena fatelor. Ce albastră afrița din aia. Cam așa să-i dăm. Nu, că n-am ce să-i fac. Deja se face noapte și nu mai agață telefonul. Din direcția aceasta și aceasta sunt cei mai puternici și cei mai negri din noi. Asta e realitatea, de-am dat o amplificare mică ca să nu ziceți că deci eu autoreglez telefonul exact în așa fel să filmez cât se poate de real. Ne mai uitam peste acolo toată cea mai mare intensitate în partea. Antena sătură în spate slab, mai tare vine întâlnirea creierul. Ia. Să vei mai dau unul. Deja nu mai amplifică, doar simplifică atât.